Bine v-am regăsit, dragilor! Sunt Olimpia Moldoveanu, gazda voastră și inițiatoarea acestui proiect De Vorbă cu Tine. Sunt foarte entuziasmată să fim din nou împreună. Am deosebită plăcere și bucurie să vă prezint invitata mea de astăzi, pe Claudia Dragomir, una dintre prietenele mele din diaspora. Bine ai venit, Claudia! Îți mulțumesc pentru că ai răspuns invitației și ai acceptat să fii alături de noi. Pentru cei care nu te cunosc, cine este Claudia Dragomir? Bine v-am găsit, bine te-am găsit, Olimpia, mulțumesc pentru invitație. Eu sunt Claudia Dragomir, sunt instructor de dans energetic, instructor de meditație creativă, sunt și consilier în dezvoltare personală și practicantă Theta Healing și locuiesc de 24 de ani în Italia, la Roma. Povestește-ne puțin despre tine și despre cum ai început să practici dansul energetic. Păi, dansul energetic l-am cunoscut la sfârșitul anului 2020, când eram într-o perioadă destul de dificilă, nu știam în ce direcție să o pornesc, eram nemulțumită de viața mea de la vremea respectivă și citind, fiind întotdeauna pasionată de dezvoltare personală și spirituală, am citit că nu este bine să rămâi blocat. Este bine să acționezi, să faci ceva care îți place sau îți trebuie. Și cum la vremea respectivă mă îngrășasem, am început să fac singur acasă, mi-am descărcat o aplicație și am început să fac gimnastică acasă. Și după 2-3 luni de zile, universul m-a premiat și mi-a făcut cadou cursul de dans energetic. Am găsit pe internet, pe o pagină de dezvoltare spirituală personală pe care o urmăresc eu de ani de zile, anunțul cu acest curs. Nu știam nimic despre dansul energetic, dar m-a interesat foarte mult. Mi s-a părut ceva foarte, foarte interesant și m-am dus. Am făcut cursul și pot să zic că de atunci viața mea s-a schimbat și a intrat pe făgașul pe care l-am dorit dintotdeauna. Ce este dansul energetic și cum se diferențiază față de alte forme de dans? Dansul energetic este, de fapt, o meditație în mișcare. Sunt mai multe dansuri energetice, nu numai unul, sunt 17 pe care noi le arătăm celor care doresc să facă cursurile de dans energetic. Se diferențiază față de celelalte dansuri pentru că, de exemplu, în dansurile obișnuite, toată lumea vrea să impresioneze pe ceilalți. Se compară cu ceilalți. În schimb, în dansul energetic, fiecare se concentrează pe el însuși, pe ceea ce simte, pe emoțiile sale, pentru că noi nici nu prea ne mai simțim emoțiile sau, de obicei, sau nu știu ce emoții avem. Și acesta este foarte important. Deci ne concentrăm pe noi. De aceea, dansul energetic se dansează cu ochii închiși, pentru că prin ochi ne vin cam 80% din informații. În felul acesta punem creierul pe pauză, mintea ia o pauză și ia o pauză de asemenea pentru că noi mișcăm brațele în jurul corpului și atunci mintea trebuie să se concentreze la aceste mișcări pe care le facem noi cu brațele în jurul corpului. Deci este un dans care te conectează cu sufletul, cu emoțiile tale, și cu universul, cu spiritualitatea, pentru că tot ceea ce este important, ceea ce ni se întâmplă nouă, ni se întâmplă în planul ăsta invizibil, care este foarte important. Deci luăm cunoștință de el și ne conectăm cu el la această minte universală, la proprietățile infinite ale universului. Care sunt principalele beneficii ale dansului energetic asupra corpului, minții și spiritului? Mi-ai spus deja. Da, facem mișcări foarte simple, nu ne mișcăm, dansăm pe loc pe un covoraș rotund. Acela este spațiul nostru sacru, pentru că dacă ne deplasăm foarte mult, pierdem energie, dar noi prin dansul energetic câștigăm energie. Și beneficiile sunt la toate nivelurile. În primul rând, pentru că te miști. Noi nu suntem făcuți să fim sedentari.
este nevoie să ne mișcăm în fiecare zi ca să ne simțim bine. Ne mișcăm energiile din corp, le echilibrăm centrii energetici, ne relaxăm și este și o terapie, dansul energetic. Putem să ne vindecăm diferite afecțiuni pe care le avem, pentru că afecțiunile noi le tratăm cu medicamente, dar tratăm efectele, nu tratăm cauzele. Noi, prin dansul energetic, ajungem la cauzele care au produs aceste afecțiuni pe care le avem. Simțim mai multă bucurie, dar simțim bucurie imediat ce dansăm, pentru că ne conectăm și cu muzică de înaltă vibrație sau muzică care place fiecăruia. Și atunci simțim bucurie, entuziasm, ne conectăm cu sufletul nostru, care este partea noastră cea mai importantă, mult mai puternică decât creierul. Sufletul are un câmp electromagnetic de 5 ori mai puternic decât mintea. Și atunci, dacă noi suntem bine aici în sufletul nostru, suntem bine din toate punctele de vedere. Atragem în viața noastră tot ceea ce ne dorim, ceea ce ne lipsește și avem inspirație um, să ne obținem, să ne facem viața așa frumoasă cum ne dorim. Ne vin idei nemaipomenite. Poți descrie câteva tehnici sau exerciții specifice pe care le folosești în sesiunile tale de dans? Păi, o întâlnire de dans energetic așa se desfășoară. Întâi facem o încălzire a întregului corp, care este bine să fie de 15-21 de minute. Poate să fie mai energică, să facem exerciții mai energice, să fugim, să facem genoflexiuni, sau poate să fie mai lină, un masaj al corpului, să ne activăm toate meridianele din corp, să ne facem masaj, să punem pielea, să masăm pielea, să punem sângele în mișcare, facem masaj ca să punem limfa în mișcare. Sărind și alergând pe loc, punem limfa în mișcare, care ne eliberează de toxinele din organism. Și limfa nu are o pompă cum are sângele, inima. Noi trebuie să facem aceste mișcări ca să se pună în mișcare toată această limfă, să se elimine cea veche cu toxine și să se încarce corpul de limfă nouă. Și deci asta este primul moment al încălzirii, iar apoi practicăm în funcție de necesitățile pe care le avem de fiecare dată, unul dintre cele 17 dansuri care ne ajută. Unele ne ajută să ne îmbogățim, să ne îmbunătățim situația financiară, altele ne ajută să ne îmbunătățim relațiile, altele ne ajută să ne vindecăm diferite afecțiuni ale corpului, să ne conectăm mai bine cu inima noastră. Deci sunt foarte, foarte multe dansuri și foarte multe beneficii pe toate planurile și acestea sunt etapele pe care le facem la fiecare dans. Cui se adresează dansul acesta? Există categorii de persoane care pot beneficia mai mult de această practică? Toate persoanele de toate vârstele pot să beneficieze de această practică. Noi, de fapt, cum ziceai și tu înainte, că simți că dansul energetic este pentru tine, noi, sigur, am mai dansat dans, poate nu în forma asta, în alte vieți ale noastre. Deci ne amintim de acest dans și se face prin mișcări foarte simple, deci toată lumea poate să-l practice. Nu există limitări și toată lumea face în ritmul lui și este bine. Începem cu mișcări, ne mișcăm cât putem. Se poate face dansul energetic și pe scaun, se poate face, dacă nu ne putem mișca prea mult, și întinși în pat sau pe jos. Și la început mișcăm o mână cât putem, după aceea, cum ne-a mai spus și Ioan Prisăcaru, care este autorul dansului energetic, o să putem să ne mișcăm din ce în ce mai mult. Și da, chiar dădea dânsul exemplu unui coleg care avusese un accident și mai putea să mai miște doar degetele de la o mână.
Și i-a spus, mișcă mereu, mișcă degetele de la mâini, după aceea a putut să miște o mână, după aceea a putut să le miște pe amândouă, să miște picioarele și la urmă s-a și ridicat. Deci asta este, să nu stăm, să nu ne mișcăm. Este foarte importantă mișcarea. Poți împărtăși o experiență personală sau o poveste a unui client care a avut rezultate remarcabile în urma practicării dansului energetic? Da, vin în minte mult mai multe, dar o să le spun așa pe scurt. Odată o doamnă a venit, a văzut un anunț de-al meu pe care l-am pus pe Facebook și a venit să danseze cu mine. Eu am un grup în care dansăm dimineața dans energetic, o dată pe săptămână, și am făcut un dans care se numește dans pendular. Ne mișcăm tot corpul și i-a trecut durerea de spate. Mi-a mărturisit după aceea, cu un singur dans, i-a trecut durerea de spate pe care o avea de 3 luni de zile și nu știa ce să mai facă ca să scape de acea durere. Apoi, tot așa, am cunoscut pe cineva care era asistentă medicală și era chiar programată să-și facă operație pentru cervicală. Îi se recomanda să se poarte și guler, îi amorțeau degetele de la mână. După ce a făcut, am dansat de mai multe ori și am făcut un anumit dans, nu i-a mai trebuit să mai meargă la operație. S-a și dus acolo și a făcut toate analizele, a apărut în fața comisiei pentru că a rămas toată lumea mirată că nu mai trebuie să mai meargă la operație. De asemenea, am folosit pentru fratele meu, am dansat dansul îngerilor. Am chemat ajutorul îngerilor pentru că el a avut probleme foarte mari cu inima. Acum vreo câțiva ani și a fost în spital. În timpurile în care știți că dacă intrai în spital, după aceea nu mai se știe cum ieșai. Unii chiar mureau pe acolo, nu mai știai de ei. Iar eu, făcând acest dans, s-au întâmplat niște lucruri miraculoase, pentru că și el se simțea foarte rău și a ieșit după o lună de zile și am avut vești de la el în fiecare zi, și de la el și de la medici, și toate lucrurile s-au întâmplat foarte bine acolo. Deci chiar miraculoase au fost. Pentru că noi avem aceste ajutoare pe care este bine să le folosim, îngerii noștri păzitori, ghizii noștri spirituali, Dumnezeu. Și asta învățăm prin dansul energetic. Ce probleme specifice rezolvi pentru clienții tăi? Care sunt provocările și nevoile pentru care ți se adresează? Păi, mi se adresează cei cu probleme de sănătate, probleme în relații, probleme legate de partea financiară, tot felul de relații. Și atunci, cu ajutorul dansului energetic și cu tehnici din coaching, din Theta Healing, toate cunoștințele pe care le am eu, le folosesc și am obținut rezultate foarte bune de fiecare dată. În opinia ta, cum poate cineva să integreze principiile dansului energetic și ale dezvoltării personale în viața de zi cu zi? Păi, asta este și menirea noastră aici pe pământ. Venim ca să avem această experiență, să învățăm să ne iubim, să evoluăm, să ne împlinim menirea. Dansul energetic te ajută să-ți cunoști menirea. Așa mi-am făcut și eu claritate, pentru că știam că vreau să ajut lumea și mi-a plăcut dintotdeauna, dar nu știam exact în ce fel. Deci, caperi claritate, care este menirea ta, și reușești cu ajutorul dansului energetic să ai inspirația ca să faci acțiunile necesare și curajul, pentru că îți crește nivelul de vibrație. Poate știți despre scala Hopkins, a lui David Hopkins, un psiholog american, care spune că a făcut această scală de conștiință, care este de la 0 la 1000 de herți, și omenirea se află cam pe la nivelul sub 200. Sub 200 ce este? Numai suferință, trăim în emoții din acestea intens negative, rușină, vină, frică, furie, și atunci nu prea vedem luminița de la capătul tunelului.
prin dansul energetic și alte practici, putem să ne ridicăm vibrația deasupra nivelului 200, unde este nivelul curajului. Și noi, de la acel nivel, începem să acționăm, să vedem soluțiile în viața noastră. Claudia, care sunt cele mai mari satisfacții pe care le-ai avut în lucru cu clienții tăi și în ce fel a influențat viața lor? Satisfacțiile când văd că obțin ceea ce își doresc, când își rezolvă provocările pe care le au. Astea sunt cele mai mari satisfacții pe care le au. Ce te face unică în domeniul tău de activitate? Ce faci tu diferit față de ceilalți? Păi fiecare dintre noi este unic în felul său, are un fel de a fi, are anumite talente. Eu se pare că sunt o persoană foarte calmă, blândă, iubitoare. Oamenii se relaxează în preajma mea și chiar îmi spun acest lucru, îi fac să se simtă bine și să se simtă în largul lor. Și de asemenea, un lucru care este o caracteristică a mea, că dintotdeauna îmi place să ofer celor care vin spre mine exact ceea ce au nevoie. Deci, Sper. ceea ce dorește fiecare. Ce le spui celor care doresc să înceapă să practice dansul energetic sau să urmeze cursuri alături de tine pentru a obține calitatea de instructor? Le spun să vină, să-și dea voie și să urmeze aceste cursuri cu constanță, cu încredere, cu perseveranță, pentru că o să fie foarte satisfăcuți de rezultate. Dansul energetic este o metodă foarte simplă, prin care putem să medităm, prin care putem să ne modelăm corpul, să ne vindecăm afecțiunile și, cum să zic, eu sunt un exemplu personal, pentru că nu-mi plăcea înainte să fac nici prea mult efort și nici nu eram în stare să meditez, pentru că noi suntem foarte mental cu toții, suntem conectați la informații în fiecare zi, nu? Și nu reușim ușor să medităm, dar prin dansul energetic toată lumea poate să facă acest lucru și să vadă rezultatele concret, imediat, și atunci ești stimulat să mergi până la capăt și să adaugi această practică minunată la rutina zilnică și să ai o viață așa frumoasă și împlinită, așa cum îți dorești. În încheiere, te rog, spune-le prietenilor noștri care doresc să ia legătura cu tine unde poți fi găsită în mediul online. Eu pot fi găsită pe Facebook și pe WhatsApp și întâlnirile pe care le fac, atelierele pe care le fac și cursul de dans energetic le fac pe Zoom. Și, sigur, Olimpia, după aceea o să lăsăm datele mele, așa că cine dorește să intre în contact cu mine, o să aibă toate informațiile să o facă. Bun. Claudia, îți mulțumesc. A fost o onoare și o bucurie această întâlnire cu tine. Mult succes în tot ce faci. Mulțumesc, dragă Olimpia, a fost o onoare și o bucurie și pentru mine. Îți mulțumesc mult!